Există aplicații simple, unde cerințele safety sunt standard, și aplicații mai complexe, cum ar fi cea de sudură, în care există cerințe specifice. În funcție de tipul de aplicație, apelăm la partenerul cu cea mai mare expertiză în domeniu. Cobotor este un integrator de roboți, un sistem integrator de roboți colaborativ și industriali și ne ocupăm în primul rând cu dezvoltarea de procese robotizate pentru diverse industrii, plecând de la nevoile clienților, concepând aplicațiile robotizate până la punerea lor în funcțiune la client. Partea de safety este foarte importantă în orice aplicație robotizată, este critică. De aceea, orice proces dezvoltat de noi robotizat are la bază partea de safety. Sunt senzori, sunt sisteme de safety care sunt utilizate în procesele robotizate, astfel încât echipamentele pe care le punem în funcțiune să fie sigure din punct de vedere al utilizării și exploatării de către operatorul uman. Cobotor s-a specializat în ultimii ani în dezvoltarea aplicațiilor de sudare robotizate. În astfel de procese este important să utilizăm echipamente de safety în celulele dezvoltate de noi, dar și pe robot. Noi am dezvoltat aplicații de sudare robotizate pentru mai multe industrii, plecând de la furnizori automotive, la bunuri de larg consum sau la alte dispozitive sau echipamente industriale. Pentru celulele sau pentru aplicațiile de sudare custom, unde sunt nevoi speciale ale clientului, dezvoltăm o celulă și facem un studiu, facem o simulare a întregului proces, în care simulăm funcționarea întregului echipament dintr-o celulă robotizată. Pe lângă asta avem și celule dezvoltate de noi, celule standard, celule de sudare. Una dintre ele este cea cu ușă verticală, iar o altă variantă a acestei celule este una cu masă rotativă pentru o productivitate ridicată. Trebuie să ținem cont de faptul că robotul trebuie să sudeze separat de om. Trebuie să ne asigurăm că robotul nu pornește și nu începe ciclul de sudare atât timp cât operatorul nu se află într-o arie de siguranță. În aplicațiile robotizate de sudare utilizăm echipamente de safety pentru garduri de protecție, pentru uși de acces în celulă, dar și pentru poziția robotului parcat în home sau în bază. De asemenea, pentru siguranța echipamentelor utilizăm un senzor de coliziune special pentru aplicațiile robotizate între flanșa robotului și torța de sudare, astfel încât dacă există o coliziune sau o interacțiune între echipamentul de sudare și dispozitivele din celulă, toate echipamentele să se oprească în deplină siguranță, fără să fie afectate într-un anumit fel. Putem să muncim în siguranță alături de roboți doar dacă suntem siguri că se respectă normele de safety și de siguranță, dacă sunt utilizate în cadrul aplicațiilor robotizate echipamente dedicate de safety, senzori de safety, PLC-uri de safety, astfel încât omul să fie în siguranță alături de robot.